Atomul meu ați fi talicile! Numele meu e Like Răzvan și sunt mentalist. Ești tu și tu? Da. Rareș? Dă pe I. Lasă mai face. Da, mi se pare foarte nostalgic, mi se pare că am făcut un șor cu asta. Bă, gata, bă! Hai, mă, nu te faci. Bă, răspuneți-mi cum nu! Ăsta eram eu când am murit, dar Ok, Andrei, te rog frumos să nu mai fiu. La mă și veniți că am ajuns la concurs. Bă, luați, bă, un loc. Andrei. Mai bine să râde acasă. Ok, bun. Bine m-am găsit la concursul Dacă râzi, ești fraier. Sau mai nou utilizat Dacă râzi, ești cuvântul cu pul. Dar noi nu folosim cuvântul ăla. Așadar, Și pentru acești elevi vom reacționa la cea mai amuzantă chestie de pe internet, canalul meu! Bă, stai, bă, lasă-mă, mă! Bă, nu mai fi nimic. Da, mă, da, canalul pentru amândoi! Răzvan și Andrei 2010! Hai să ne facem Yay, canalul nostru! Bă, da, eu nu pot să fac asta fără fratele meu. Îl chem înapoi. Îmi cer scuze de fratele meu drag. Da, bine. Luați-mă că m-am... Bă, plecă pe de aici! Bun, hai să vedem! Stați pe scaun, vă rog frumos, vă implor! Deci voi să stea pe scaun, omul meu are stat până pe ecran! Ok, iau un ochitor! Prima chestie la care vom reacționa sunt niște faze funny. din ultimul videoclip uploadat, și anume reacția lui Răzvan la piesa lui Like Răzvan. Adică deci Like Răzvan reacționează la piesa lui Like Răzvan. Imaginează-ți asta, Andrei, cât de crazy. Să-mi eclat papilele cu papilele. 3, 2, 1, acțiune! Uite, mă, ce asculta el, mă, piesa lui? Tu cântai piesa? Da? Piesa. Ce piesă? Piesa noastră de pe canalul meu de YouTube. Păi ce, mă, tu ai o piesă? Doamne, dragul. Băi, nu mai țin minte. Chiar nu mai țin minte, nu știam nimic. Dar tu ce căutai la mine în cameră, în primul rând? Păi nu, am venit să spart televizorul. Da? Ai făcut? Andrei? Domnul arbitru, avem nevoie de dumneavoastră. Nu. Deci nu, vă rog, Consiliu, bă, ia-te! Uite, o coardă. Like Răzvan. Ok, hai să vedem un acord, că dacă nu mai are nimeni voie să râdă. Concursul e foarte... Lasă-mă! Să râdem de maxim 2 ori. Dacă am vrut și a treia oară. Am murit, ok? Bă, nu mai fă așa. Ok, Răzvane, dacă tu spui sigur, iau un loc atunci. Ok, hai. Bun, asta în timpul care reacționăm la piesa lui Răzvan. Nimic clar momentan, în schimb, sunt niște momente cheie aici în videoclip, inclusiv partea de la 12-34 sau, uite, de la 8-14, jumpscare ai Silent de Ripurec. Hai să ne uităm la faza asta, ia fiți atenți că fața asta e amuzantă. Bă, frate! Bă, dă-o colul, frate, de-abia am început a râs pe față! Arbitru, fratele! Asta, a doua oară! Nu, ia o gură de apă, e rău! Du-te, verifică toate diferențe! A treia oară! Mai din cauza ta, porcule. N-a fost timp, băi, o să mă mă Cartonaj roșu, Răzvan, ai râs odată, mai băi încă o dată, maxim, hai! Din cauza ta, porcule. Vreau să știu ce ai avut de-ai făcut așa, Răzvan, ce neregulă cu tine, omule. Eu merg puțin mai încolo, că am nevoie, eu nu merg să râd cu siguranță, doar merg un pic
ce. Ok, bun. N-a rest nimeni. Nu, eu nu știu ce râde un... La 14 nu. Ia că omul își facă coata să-mi dea like. Mersi, Răzvan, dar nu trebuie, aveți că n-ai tastatură. A murit tot. Perfect. Răzvane, cine e ăsta? Bă, ăsta e Andrei la 10 ani. Băi, Andrei la 3 ani. Andrei, ce urât arătai. Ok, băi, gata. Andrei este văzută. Am un disclaimer, urmează ceva amuzant. Urmează cel mai tare short cu cel mai gras motan din România. Start! Băiatul ăsta, bă, ce zici? Da, e un gras și Și Andrei, stop, penalizare. Alo, ai râs băiatul. Pierzi un punct. S-a votat. Ia, fiți atenți, telefonul. Bă, ce poza ai pus, mă, cu mine cu Kenda, mă? Mamă, ce urât arătai. mersi! Bă, Kenda, bă, ia dă mie poza să o pun pe YouTube. Lasă-mă, hai să vedem short-ul ăsta cu... Ia, fii atent. Ia-și. Deci ne-am certat pentru telefon, ne-am luptat. Ia să vedem, mă. Și într-un final nu o să-ți vină să crești și am găsit, fiți atenți. Bă, dar îmi place telefonul meu. Ia, Telefon. ia. Ei bine, Dragoș. Da? Ei bine, așa îți trebuie. Andrei, ai intrat. Atenție, sentido și Andrei, ești acolo, ești acolo imediat. Da, se pare că n-ai cu cine. Bun, Andrei, Răzvan, voi încă n-ați pierdut, deși sunteți cel mai aproape să pierdeți. Vă rog, luați un loc. Bravo, cu telefonul, dar să nu râdeți de mine, vă rog. Ia, vedem. Bă, ce frumos, am dislike la tot, ești cel mai scârbos tot. Uite, Andrei îmi dă like, mulțumesc. Bă, Răzvan, nu faci. Da, ia stai, mă. Deja presimt că se sparge de răs Andrei la asta. Doamne, Andrei, oficial n-ai pierdut. Dar de ce râzi așa isteric? Nu înțeleg. Oh my God, Răzvane. Andrei, mai poți să... De fapt, nu mai poți să râzi, dacă ai mereu să văd și pe ăla. Ia, joacă pepenele ăsta. Pepene carpe. Ia, asta e inimitată. Dragoș, ce pepene e ăsta? Pepene galben? Ia, ce galben roșu, mă, unde vezi tu roșu aici? Bă, Dragoș, Da? bă, cum adică, bă, găsești foarte boa pepene galben cu așa de pepene roșu? Da! Bă, vreau și eu să mănânc pepene galben. Nu stau. Nu e fake, Răzvan, Răzvan e fake, uite, are filtru pe tot, să vă zic eu. Bă, nu e fake! Are filtru, are filtru. Ok, și ceva, ia stați voi pe scaun. Așteptați-mă aici să vedeți de nu râdeți voi atunci. Dar nu te-ai facem, sunt eu, bebe, erai rost bun, mă știți? Oh, nu! Sunt și mai mic, să nu călcați pe mine, ok? Pe la Răzvan, adică pe mine. Oh, nu mi-insist. Buton! Și mă prea mult. Atenție, sentido și Andrei se bagă. Ok, deci Andrei a pierdut, Răzvan a pierdut. Ce? Vrei Da. șaorma? Nu doresc nicio șaorma. Veniți în coa. Am o clonă. Țin să te anunț, Răzvan, și tu, Andrei, bă, de la tine, Andrei, bă, câte pretenții aveam de la Răzvan, poate să zici că nu, că de mai ușor, dar... urmează Flavia Victor 1 cu peronul pe partea Dar,
Răzvane, îți fac cadou cu spray. Dai la supra cu el. Ferește. Arată dacă ești spray cu culoare. Aoleu, aoleu, aoleu! Aoleu, nu mai pot, dă-te jos. Haide, du-mă tu! Dicăluț! Oameni buni, fute Herobrine e chiar acolo. Nu e acolo, e un nice side acolo. Data trecută v-am lăsat puțin în suspans, iar astăzi aventura continuă. Exact. Tot ce pot să vă spun este să dați un like. Doamne, hai să facem 6666 de like-uri pentru că clipul ăsta e bun. Hai să trecem la 3. Doamne, ok, e puțin wild ce se întâmplă. Dai, bate, spatele tău, bate-ți mapă, bă! Oh my... Bă, misiunea ta e, bă, una! Oare ce-am pus ăsta? Incredibil! Wow, stop! Întrerupem acest program pentru peretele abonaților! Știu că în momentul de față suntem urbaniți de Herobrine, dar niciodată nu putem uita de peretele abonaților! M-am și tuns, adică, vă rog frumos, uitați-vă și voi și avem aici chestul magic cu sign-urile, vom lua ca de obicei 5 bucăți, 5 glow insecuri și avem comentariile de data trecută. Primul este Cristian 1111 care spune: pot să fiu pe peretele abonaților? Normal că poți, frate! Cristian 111. Dacă vreți să apăreți și aveți de făcut, dați un comentariu. Următoarea este Ismania 2024 care spune: hei, hai să le sunt persoană mare, să apăreți să credeți că sunteți de cu o viață obișnuită, să apare pe peretele abonaților, normal că ai putea. Ismania 2024 Gaming. Oh, n-am zis gaming, uite până aici. Perfect, super. Chiar dacă seriale de Sfinte Vesa de nu ai nicio problemă pentru că următorul este Domnarii Levi care spune un episod nou. Omul meu nici n-a zis că vrea pe perete. Uite că îl pun așa, pur și simplu, că s-a bucurat de acest episod Domnari Levi. Și da, seria de Vesui TV Ismaria va reveni din septembrie. Deli Haci, bună, vreau și eu pe peretele abonaților. Normal că te voi pune, nicio problemă. Ultima, dar nu cea din urmă, Andreea Albu. Vreau și eu pe perete, te rog. Atenție, se închid ușile. Asta acum ai numele. În momentul de față, trebuie să până la treabă. E Herobrine. Ce faci, bă? Herobrine? Băi, ce faci? Iau papa, Herobrine! Urmează stația Mihai Grau. Cu peronul pe partea Bă, dreaptă. uite-te la el, săracul! Lăcrimează din cauza ta, Răzvane! Herobrine, vrei să fii prieten? Bă, l-ai amețit, haide, urcă-te! Urcă-te la mine! Răzvane. Bă, de unde o știi pe asta? Uite, nici nu-i amețit, săracul! Herobrine, vrei să fii prieten? Nu, Răzvane, cred că totuși nu puteți fi prieteni. Hai că avem avans, e bine. Bă, Răzvane, gata, am scăpat de el, acum trebuie să ne facem o fortăreață. Am ajuns la bugetar, băi, ține minte. Trebuie să facem o fortăreață. Da, trebuie să-i facem o bază secretă să ne asculte pe el. Bun, hai să stăm. Aici. Bă, nu, aici trebuie să ne facem, ca acasă știm unde stăm. Acasă. Mă rog, acasă ne cunoaștem zona, bă, vină mă încoa. Bă, Dragoș, nu se poate. Trebuie să mă eliberez cu tot să săpăm. Adică, De ce se fac picior pe masă? Ok, gata, poți să stau? Nu mai gândesc. Bă, ok, cred că te-ai eliberat totuși de tot, așadar hai să săpăm pentru fortăreața secretă, băiete. Bă, o fortăreață de n-a văzut, bă, niciodată nimeni în viața ta, nici tu n-ai văzut asemenea fortăreață, tu înțelegi treaba asta? Da, bă, n-am înțeles. Păi atunci puneți tu mâna la treabă, hai! Nu, mai putem ști ce facem? ce ne facem, ne zici? Da, ok, știi ceva? Știi ce nu mă ofi? Pentru că asta nu o să fie prins de Herobrine, iar eu o să trăiesc în baza mea secretă, deci ok. Ce fac, bă? Nucleara. Doamne, pe mai dat vreo 2-3 nucleare episodul ăsta. Bă, Răzvane, dar poți să te rog frumos să te controlezi și gen să facem o campanie anti-pârțuri, te rog, măcar în clipurile mele, gen măcar aici, dacă nu... Ok. Oh my god, asta a fost mega! Bun, fii atent, de-aia e felul următor. Trebuie să mă urc până sus, așadar... Nu pot să-mi fac scăricica. Oh, da, nu merge. Ok. Ce noroc că mereu am niște scări la mine. Pe cinstea mea, amice.
Ok, hai să vedem. Toată treaba în felul următor e așa. Trebuie să acoperim chestia asta, să nu știe Herobrine că am fost aici. Crezi că o să știe că am fost aici vreodată? Perfect. Asta este important. Ce mă? Răzvan, se pare ok sau nu? Mi se pare prea mix. Oh my god, stai că acum extind, calmează-te, fii atent să vezi ce fac aici mare meserie. La meserie. Exact așa, bravo, scrie baza secretă sau nu știu, fortăreața. Atenție, sentiți ușile. Iată ce-am scris. Ieși afară, ieși afară, ieși afară, ieși! Tu nu mă dai afară din casa mea, da? Vrei să te puși cu asta? Vezi că scrie doar fortăreața Isară, da? Deci... When we were outside, it's breakfast. Bine, uite, aici ar trebui să facem o altă încăpere aici, nu știu să ducem în altă chestii, știi? De ce dai mine? Gata! Lasă-mă, bă! Lasă-mă așa că e bine. Hai cu mine și eu aici. Scuperonul pe partea dreaptă. Dar nu așa! Sau bine, hai, bă, cum vrei, doar Două capere. trebuie să facem două camere, dar trebuie să facem una pentru noi să dormim, că, da, e o fortăreață normală, noi aici o să trăim din cauza că ne-ați spune de Herobrine și încă o cameră pentru depozitare, adică ce este, nu așa, bă! Răsfane! Gata, e stricat aici, deci uite cum trebuie să faci. Te duci aici de la mine, trebuie să faci doar așa, uite, aici faci așa, uite aici te duci așa, te duci aici, nu știu, 5 blocuri încolo, sau Hai, 6. încă 6 încolo, înțelegi? După te duci încolo și stați și tavanul și faci o încăpere, înțelegi? Da, Da, ok, bine. Gata, acum poți să te duci, mersi. da, mă, da. Bun, perfect. Ce mici suntem. Bravo, răzbune, faci și tu ceva bine. Bravo, felicitări. Dragoș, ia vino aici. Ce s-a întâmplat, mă, Răzvane, am treabă, chiar n-am făcut. Ia. Oh, ce bun. Hai, Lasă să răcească țărpița și vă tai. Și Ce s-au aici arma. Ce s-au dublut? Și pe urmă treci și vă faci piptele. Ok. Ce s-au dublut? Auziți? Mâine seară plec la turn. Unde? Dăm și mie. Isa. Bă, ce voce e asta, Răzvane? Mâine seară plec la turnul Măgurele. A, la Fana? Dai, îmi face, îmi dai tu. Alo. Ce face sâmbătă, Lucan acum. Știi ce am uitat, mamaie? Zahăr. Oh. 1 kilogram de zahăr pentru prăjitura de mâine. Fac prăjitură cu mere. Da. O să faci, dar nu acum. Atenție, sentiți ușile. Da. Eu filmez aici. Ce vrei să faci mamaia acolo? Știi că eu filmez. Ce-ți filmezi mamaia? La ce? Da. Tu filmezi alea cu tramvai, cu metrou, cu... Sau te filmezi pe tine și îi dai? Nu. Este doar pe joc, că se poate doar pe joc, nu se... Și îmi păstrez în galerie, îmi păstrez pentru mine. Desigur, în caz că mă plictisesc, mă uit la video... La... Ăsta... La videoclipul meu pe galerie, adică... La mine nu este Google Photo, este galerie. Atâta. Asta e pe Samsung. Că ce să fac? N-ai ce să faci? O să te întrebe tactul mâine ce ai făcut de ce ți-a arătat el. Opa. Bă! O să... Bă! O ai să făcut fac! ceva. Ai mințit tot timpul că nu poți să intri. O să fac! Bă, tu n-auzi? Mai ai 2-3 ore și pleci. Da? Închide alea. Nu. O să te întrebe tactul ce ai făcut zilele astea și tu spui, băi tată, eu am obrazul gros și am mințit că eu nu pot să intru pe ele, ca să pot să mă joc eu așa, la ce am vrut eu, la toate porcăriile posibile și imposibile și am mințit-o cu mamaia. Eu am crezut că am mințit-o, dar mamaia n-a crezut nimic.
Sunt o mare mincinos, ce să fiu. Izabelo! Ce faci acolo? Da. Izabelo! Ce faci acolo? Vino încoace, ce făceai acolo? Ce făceai acolo? Spune-mi ce făceai, că mă duc și văd ce. Zi ce ai făcut acolo. Cum nimica? Ce Du-te, făceai? mă, și vezi ce a făcut aia acolo. Spune ce ai făcut. N-am făcut nimica, că n-am atins nimica. În serios. Închide ușa aia. acolo. Ce ai vrut să faci? Zi, da. Ce ai vrut să faci, nu? Dar de ce stăteai acolo? Să te uiți la o lindă? Adică nu, la geam? Mama zis că vreau să iau doar un cârnuciu și am mâncat. Ce să iei de la Să iau o bucată de cârnăcior de la pizza. De ce nu m-ai întrebat pe mine că frige de rupe? Păi nu o tăiam eu să vă aduc vouă. Rămâne mâine de acolo. Piedița după mâini să ia, mă frige, mă arde. Păi stăteam eu aici pe pat, păi eu am venit eu de azi dimineață. Și m-ai văzut după mine aici în pat? Păi stăteam să fac, că mai am de făcut chiftelele, un castron aproape plin de carne, ca să vă dau să aveți la maică ta. Să mâncați și aici și să aveți și la maică ta. M-am făcut cocă mai multă, ca să să aveți la maică ta să vă facă, ca să nu mai să își ocupe ea timpul cine știe. Ca să o degrevesc pe ea, de să nu mai se ocupe ea cu asta, să faceți pachetele, bagajele, ca să plecați. Mama, pe acolo Atenție, se închid ușile. de la mama sau nu știu ce, care mănâncă doar din alea de chinezi. Și mama a luat din alea și bomboane de chinezi. Sau de ce? Da, tu o părăși pe mama, da, așa, și tu cum mâncai cu poftă, a? Doamne șefe, ești de acolo, băi, înțelege că vin și sparg telefonul.